dată. Primul sticker. Alcool tehnic? Mi-ai dat toată sau? Nu contează, nu spune bine. Cât de bine credeți? Și ca să nu fie nici măcar un felicel foarte, foarte bine. Așa. Bă, de ce de înălțimea asta? E ok, zic eu. Mai jos, mai sus? Trebuia un pic mai sus. Nu, dă-i un pic mai jos, mai jos. Așa. Uite, face prima dată așa. Să-i scoatem tot sporul ăsta. Și acum? Ce tare! Cât de folia aici, mă, că se vede că intrată. Deci șmecher, poate să fie. Fabrică directive. Pe bune. Deci acum vă arătăm și un secret. Face sticker tot așa. Este tutorial cum să colantați corect orice. Deci e cea mai mișto idee pe care și eu am prins-o de la un băiat care colanta. Mai ales Cheiați asta jumătate, da? Asta e. Și imediat puneți asta la fel, cât puteți așa, mulțumesc. Și acum, hai să potrivim linia aici. Eu zic că... Ia să vedem. Ce spui așa? Am pus șervețel ca să putem să întindem toată treaba aici. Ok, atunci cum deslipim asta și câte puțin când deslipim, ținem cu cealaltă mână și împingem cu acest card pe care puteți să puneți o cârpă, un șervețel. Și trebuie să dați în toate părțile, apăsați destul de tare, să spun așa. Și mai departe ce facem? Din nou, o luăm dinăuntru, ridicăm aceasta și repetăm procedeul. Un pic mai departe. Și jos și sus. Ho, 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 ce bine arată!